Gondırıyorslen kıldemzi. Başkaladır ya gondırıyors vılımte. Odik polgışno yaşkem tuż sili vedin. Vin kălăcuz make tuż dżusztymy kuckiem. Mały sokem dżusztyśko, juam kышno jest. No mrejka vălšuem să-is. Ali crepotalono, vaņ zorčos. Potem soaz bare, câlișche, noždiște că no spăzic keltem, kышno jest duškem gine și raz. Cartes șir golic niulescă mânemno, paleș dorăvusa, soiule tubem. Sobere pe otâș, gondârlusa, irinul laň vașken. Vedinezul atem vlem solen, soinoji cârebure potem. Șățkem kышno jest cartezlen părtmaș când băgatemes șareș, kышcați că s-a gurtați băji să abertem no dișse gem zăvatem. Coneacheulusa gondârno bertem, dișse intiștis șettimte. Sepe igașke, bursă sa dișse cură. Kышno özlen kышkamenüs, pal kılmı benim. Gondır bursem, no, niulescă koşkem. O jeteni gondırluem.